octombrie trebuie să facem totuși măcar un tratament. Da? Atât la pomii fructiferi, la tuia, arbuși fructiferi, buxus și bineînțeles cei care aveți recolte acum de toamnă, cum sunt varza de toamnă, salată și aveți probleme cu dăunătorii, vă aștept în fitofarmacie. Nu uitați, intervalul orar 10:30, ora 16, de luni până vineri. Sâmbătă și duminică nu mă găsiți în fitofarmacie. Bun, din acest moment puteți să mă contactați la numărul fitofarmaciei pentru că mă găsiți aici. Pentru că am văzut că am primit foarte multe mesaje în această perioadă, dar din păcate n-am putut să vă răspund, nu am avut telefonul cu mine. Pentru cei care ați trimis poze cu diferite